acum filmează. Aici este kilometru 0 în Filiaș. În dreapta aici este primăria. Este drumul principal în stânga. O luăm noi către sală și piața, unde este sala și piața în Filiaș. Aici încet, aici în stânga. Așa. Deci aici în față este drumul care duce la sală. Ia-te frate, cred că vine acum de la lucrare. Nu vorbim aici. M-am văzut. Pe evidează lumea Peugeot 406 consum de 4,2 HDI 2003 fabricație. Aici în dreapta este piața. Încet, lasă că filmez așa. Aici în dreapta e piața, în stânga, care este închisă. E piața care în Filiaș O luăm în față noi. mare, da, o luăm în față. Aici materiale de construcții mai mari. Să oprești puțin în fața sării. Mergi acolo. Să oprești acum în fața sării. Oprește puțin în dreapta, mai în față puțin să vadă sala. Aici este sala noastră. Coboră. Acolo sus. Ba, apare și roșu și alb. Am apăsat acolo. Da, filmez. Aici este sala. Așa, și în stânga o luăm. Deci de la sală cam 2 minute pe jos, 1 minut jumate, 2, unde este casa care vreau să o văd. Haide! Deci, aha, da, vezi. O facem acum la stânga. Aici, pe stânga aici. Este o stradă retrasă. Unde este casa asta? Așa. O să mergem acum la o casă, o vilă, care cred că m-aș înțelege cu o persoană în cauză, la schimb să dau terenul meu și să-mi dea casa. Eu am cerut casa și plus diferența de bani, dar cred că ar fi foarte încântat dacă i-aș da terenul la schimb și ceva bani să mai îmi dea, mai puțin decât am cerut eu. Asta înseamnă strada care e la dreapta, că de la sală și până aici este casa aceasta, este o casă în stânga frumoasă, însă unde să iau? Însă casa care este portocalie este casa care omul a băgat bani în mână, 150.000 de euro, este nelocuit, n-a locuit nimeni în ea, ca drept dovadă nici gardul, dar de acum 2-3 zile a pus, dar nu știu dacă l-a terminat chiar totul. Însă consider că este cea mai frumoasă casă din Filiaș, la ce am văzut eu până acum. Nu are nici porțile puse, cred că este neterminată. Are jos parterul, un etaj, plus mansarda locuibilă. Are aici toată curtea cu pavaj. Toată curtea cu pavaj. Aici are un garaj. În spate puțin. Dar casa vine așa. Are bucătăria foarte frumos terminată jos. Salon foarte mare. Are parter, etaj 1 și etaj 2. Da.
Are gardul făcut din inox, dar poarta încă văd că a pus-o. Nu este de aici în plac. Marius are o pasiune adevărată pentru nori. Pentru stâlpi, nu știu dacă are. Este casa care mi s-a oferit de mai mult timp, dar stau în dubii din anumite motive. Nu știu dacă aici în dreapta, pentru că este depozitul de lemne, dar este foarte mult teren și aici în dreapta. Și pe viitor mă gândeam dacă am putea discuta și poate chiar aici să luăm ceva teren. Dacă ar fi că să ia această casă ca să fim apropiați. Dar strada aceasta, de la sală pe picioare, unde este Dacia asta, în stânga este strada care duce direct la sală și în total faci un minut jumate sau două. Cam atât. Încă o dată casa. Și terenul și garaj. Hai să dăm. Gata. Dăm să găsesc aici.